Dumitru Margină, un tânăr din municipiul Ungheni, la fel ca și mulți alți tineri din țara noastră, după absolvirea studiilor a hotărât să plece peste hotare pentru a-și asigura un trai decent. Revenind la Baștină, și-a deschis o afacere în industria textilă cu suportul fondurilor europene. Eu am plecat după universitate, în 2005. Am lucrat 5 ani, m-am întors în 2011. A fost o dorință ca tinerii la 22 de ani. Vreau o mașină bună, vreau una bună și tot timpul, dar înainte de asta m-am transferat ultimii 2 ani la secția fără frecvență. Am fost bucătar șef la Cinematograful Patria, care acum Casa Sărbătorii. Am lucrat un an și de atunci am zis că vreau să fac ceva propriu, cât de puțin, dar să fie meu. Și principal, eu cred că în toate este visul, dorința, și dacă le ai pe toate astea, se realizează orice. Pe muncă, încet, încet, visul devine realitate. Cunoștințele și experiența acumulată i-au servit drept imbold pentru viitoarea afacere. Trecând prin mai multe provocări ale vieții, a conștientizat că succesul unei afaceri poate prinde rădăcini și acasă. A apărut ideea, eu am lucrat în 2012 ca manager de secție la Shirt Company, compania condusă de domnul Dumitru Roșca, după care compania s-a închis. Tot lucrau în sistema long pentru o companie italiană, făceau cămașă, după care eu am primit cadou niște mașini de cusut. Italianul s-a dus salarii, nu au dat salariile, am primit mașini de cusut. În timpul acesta, peste un an, n-am lucrat nicăieri, activam cu alte afaceri, nu în domeniul alimentar. După care, cu un prieten, stând la o cafea, mi-a spus că, uite, la mine soția tot e în domeniul dat. Poate să vă fac cunoștință să lucrăm. Așa am cunoscut-o pe Corina, e din Bălți. Ea a făcut legătură cu fabrica mamă, care ne dau de lucru pentru produceri, pentru companie tot italiană, făceam lingerie intimă pentru compania Raniu. Ne-am întâlnit, am pus jumătate, am început lucru cu 8 lucrători, după care am ajuns încet, acum suntem în jur de 30 de lucrători. Suportul financiar european obținut prin intermediul programului Pare 1+1 și PNAET a permis antreprenorului să procure echipamentul necesar pentru întreprindere. Afacerea a apărut în 2014, cum am mai spus, pe data de 5 mai. Acum am sărbătorit 4 ani de când activăm. În 2015 am depus, în 2016 am obținut grantul, dintre care am cumpărat mașini noi în valoare de $14.000. Și am mai participat la programul PNAET, unde am luat un credit tot pentru mașini, dintre care 300.000, dintre care 120 e porțiune de grant. Tot am luat utilaj nou, am luat utilaj pentru croit, că noi și croim, nu doar coasem. Și asta ne-a ajutat foarte mult. Gestionarea unei afaceri cere astăzi să ai la bază atât resurse financiare cât și umane. De aceea, asocierea și conlucrarea pentru Dumitru a fost cea mai bună alegere. Cu Dumitru am făcut cunoștință dintr-o întâmplare și am făcut un tandem destul de productiv după mine. Este dificil, dar se poate de lucrat. Deci, în condițiile dificile care le avem la noi în țară, sunt destul de multe întrebări, dar încetișor merge lucrul. Stabilind din start cine și ce atribuții are în afacerea dată, lucrurile au fost puse pe roate acum 4 ani, timp în care întreprinderea a produs și exportat articole textile într-un șir de țări europene. În Italia se exportă. Noi am mai lucrat 2 ani în urmă pentru Marea Britanie, Germania, dar au fost contracte scurte, de jumătate de an, de un an, pe când cu Italia de acum lucrăm de 4 ani de zile. Materia primă vine din Italia, clar că țesătura vine din Turcia, China, dar totul vine sub marca italiană. Facem flepe, este un fel de pentru sistema medicală din Italia.
Am făcut și uniforme, care sunt și fetele care sunt îmbrăcate la noi. Am făcut și lingerie intimă pentru bărbați, pijame pentru compania Ranio. Și acum, la moment, am deschis o linie de producere HUS, compania Prada. Să vă arăt. Pentru costum. Costum de dame, costum bărbătesc. Asta e HUS. Asta e o linie nouă, avem o săptămână de când lucrăm la ea. Și sperăm, am contractul pe un an de zile. Sperăm să avem cât de lucru mai mult. Procesul de producere la întreprindere este unul continuu și se efectuează cu un echipament performant. Aici se produce vestimentație sportivă, medicală, lingerie intimă și alte articole textile. Vine țesătura în role, noi înșirăm, tăiem, facem figurile. Toate detaliile astea e o coftă. Și pe urmă numerotăm, facem pachet ca să putem să dăm la fete în lucru. Sunt din mai multe detalii. Sunt la o coftă 14 detalii. Ca exemplu, modelul ăsta avem numai 6 detalii. Avem și de 14, avem și de 10, avem și de 5 detalii. Depinde de modelul coftei care o faci. Aceasta este o casacă pentru bucătari. E ca bucătarii la noi sunt așa casacă. Aceasta este pentru linia sterilă la spital. Ei folosesc ca așa scurte. Asta este pentru medici, pentru asistenți medicali. Tot casacă. Asta este tot pentru medici, că pentru diferite secții, adică diferite culori. Avem mai multe culori, și albastru, și pe alb, și pe verde. Pentru a satisface preferințele clienților, accentul este pus pe calitate, ori acest lucru îl înfăptuiesc cu succes angajații întreprinderii. Asta avem pentru compania Ranio, lingerie intimă pentru bărbați, unde este formată dintr-un costum de cameră, vă prezint, șorțul, de acum nu-l mai scot din pachet, fetele muncesc, și asta este un sacou, unde se pune costumul de bărbați sau pentru doamne. Compania Prada, tot companie italiană, foarte recunoscute, ambele. Împachetat, pregătim de vamă și ajung pe piața clienților din Comunitatea Europeană. Toată țesătura este adusă de către client și noi nu mai prestăm servicii. Noi nu avem nimic cu țesătură. Țesătura o aduce clientul. Toată furnitura ce se folosește la confecție, tot ia clientul. Bineînțeles, țesăturile mai mult sunt naturale, nu sunt probleme cu dânsele, toate sunt de calitate. Moda italiană e una dintre cele mai recunoscute, așa că îi bat spre calitate. Calitate și volum. Dar pe când la noi un pic mai tindem spre asta, să batem spre calitate. În orice domeniu, nu doar industria textilă, industria automobililor, alimentația publică, avem de muncit și de învățat. Și să ajungem și poate chiar să întrecem. În prezent, întreprinderea produce lunar 10.000 de articole textile. Atât conducătorii întreprinderii, cât și angajații speră pe viitor să majoreze semnificativ capacitatea de producere. Avem fabrica mamă în Bălț, care lucrăm împreună, fiindcă un client când vine pe piața locală pentru a ne da de lucru, ei doresc să produci de la 30-40 de mii de bucăți pe lună, ca să fii competitiv. Asta e între și transportul, care costurile sunt mai mici, vama și tot așa mai departe. Tindem? În fiecare an creștem câte un pic. Cred că cu pași mici, dar cu încredere în lucrători și în planurile noastre, cred că noi vom reuși. În prezent, capacitatea întreprinderii este de 70 de angajați, iar lipsa de cadre nu permite acoperirea locurilor disponibile. Însă cei care muncesc aici sunt mulțumiți că au de lucru acasă. Foarte bine. Condiții de lucru sunt,
Salariul ar mai trebui să fie mai mare. Să facem copiii duși, ne ducem și noi țara cu și ne rămâne. Pentru cei care au fost de acum plecați pe psihotare, știu a prețui lucrul de acasă și cel de psihotare, adică da, minim aranjați. Clar că nu suntem, ar fi de dorit, da, și ceva și mai bun, dar sperăm. Muncim de dimineață până seara, salariul la timp, e foarte bine. Suntem bucuroși că avem și acasă un post de lucru și lângă copii, familie. Dacă ai de lucru, lucrezi, o leacă-i vorghit, dar tot lucrezi, știi că-ți trebuie. Dacă nu dai de mâini, nu faci nici bani, la noi e cu bănuț. Ai lucrat, ai făcut bănuță, nu ai lucrat, nu ai făcut bănuță. Cea mai mare problemă e forța de muncă. Nu avem forță de muncă calificată. Una după băncile școlii, după băncile universității, tot au dorința de a pleca. Noi rămânem și lucrăm cu ceea ce avem. Și facem munca din ce eu am, de exemplu, mașini de cusut și aș da de lucru pentru 70-80 de oameni. În schimb am doar 30. Asta depinde și salariul, clar, că trebuie să ne ținem pe piață. Dumitru este optimist în vederea prosperării afacerii sale. El spune că a te menține astăzi pe piață este nevoie de mult curaj și perseverență, însă dorința de a ne crea un confort la noi acasă depinde de noi înșine. Statul trebuie să facă ceva, că să menține tineretul, să menține oamenii acasă, că altfel noi deschidem, investim, producem, dar o să ajungem la un moment când nu o să avem pentru ce produce. Nu o să avem cine să facă pâinea. Un tractorist bun, un lăcătuș bun. Acum un specialist în domeniu trebuie să-l cauți. Că nu-i, pur și simplu nu. Important să fii optimist și să crezi că visul trebuie să devie realitate. Și să mergi înainte, cu curaj. Asta e cel mai important.